Un medieșan în vârstă de 29 de ani s-a urcat la volan după ce a consumat o cantitate importantă de băuturi alcoolice. Bărbatul a fost oprit de poliția rutieră pe strada Ștefan Ludwig Roth din zona centrală a orașului. Testarea alcoolscopică a conducătorului auto a indicat o valoare de 0,69 mg per litru alcool pur în aerul expirat, astfel că pe numele bărbatului a fost deschis un dosar de cercetare penală. Polițiștii au continuat acțiunile de prevenire și combatere a încălcării normelor rutiere pe drumurile publice. Mai multe infracțiuni la regimul rutier au fost înregistrate în cursul zilei de 18 iunie. Astfel, în jurul orei 10 și 15 minute, în municipiul Mediaș, polițiștii biroului rutier Mediaș au oprit pentru control un autoturism condus pe strada Ștefan Ludwig Roth de către un localnic în vârstă de 29 de ani. Testarea alcoolscopică a conducătorului auto a indicat o valoare de 0,69 miligrame per litru alcool pur în aerul expirat, medieșanul fiind însoțit la o unitate medicală, unde i s-au recoltat probe biologice în vederea stabilirii alcoolemiei în sânge. La nivelul biroului rutier Mediaș s-a deschis un dosar de cercetare penală, în care sub supravegherea parchetului de pe lângă judecătoria Mediaș se efectuează cercetări sub aspectul săvârșirii infracțiunii de conducere sub influența alcoolului.